Bună lume! Vă prezint pisica mea. Moton, scuze. Că ăsta e negruțul. De vedeți? Are popone, dar asta știi că ești băiat. Arată poponețul la mic. Că uite ce poponeț are. Drăguțule. Știu, ești prea drăguț. Hai să vă prezint pe Mitaia în spatele și că am dat afară, că am intrat peste mine în cameră. Pisi. Aici. Nu te băci cu asta, facem baie. Că n-avem baie, nu. Hai, Mita. Vă dau afară pijama. Hai. E pisică. Vedeți că n-are poponeț. Dacă avea, arăta ca negruța. Ca negruțul. Lencuc. Nu trebuie, am cu o pisică neagră. Da, e negruță. E fată. M-am dus să le deschid geamul. M-am zis pentru negruțul, că se bagă direct sub pat. N-am făcut patul, vedeți? Cine face patul, să fiu de notat și de-aia. A mie face patul mai încolo. Pe bune, asta e camera mea. Asta e camera mea mare și frumoasă. Cu un televizor, proiect, sobă, o masă și haine de zondonate, că așa e camera mea, camera noastră, că am uitat de mai aceeași pat cu somne. Mai mică. Nu întreba, am o soră, nu întrebați. E mică și drăguță. Dacă nu-i nevezi acum e. Asta sunt tablourile mele, frumoase tablou, vă minunesc că sunt frumoase, că mie îmi plac în fiecare zi, mă uit la ele și spun ce frumoase sunt tablourile, frumoase foto. De-aia zic așa mereu. Dacă vreți, puteți să vă uitați tablou, dacă vreți. Hai să deschid geamul, că aici am rămas. Nu întreba de ce stăteam asta ruptă, am învățat pisica prost pe Mita să deschide geamul. Indește-te pisica să că și pisicile noastre se duc și pe acoperiș. Mita, trebuie să ieși odată, măcar rău. Vezi? Ăsta n-are poponeț. Am mers negruța. Negruțul. Negruțule! Da vezi? Aoleu! Aoleu, ce mă fac cu tine? Vedeți că ai poponeț? Să ai neva mota, nu cred. Să ai neva acum. Nu te va. Asta e visa mea de vie. Nu-i vie, dar e vie, dar face struguri. Aici se termine episodul de azi.